Probabil că suporterii lui Partizan, pe care am văzut mai devreme în imagine, se gândesc deja cum să le răspundă jucătorilor Stelei Roșii după ce au pățit favoriților aici pe Maracana. Dar iată ce fază! Este gol! Gol Partizan marcat de capitanul Vukic, jucătorul pe care Mircea Lucescu l-a avut la Shakhtar, jucător care a evoluat 5 sezoane pentru echipa din Donetsk. Face diferența după o fază superbă. Cum spuneam, atunci când a plecat de la Partizan la Shakhtar în Ucraina, era declarat de cel mai bun jucător din campionatul Serbiei. Vukic deja nu mai este un tânăr, dar și-a adus aminte de faptul că a fost un mare jucător și pentru naționala Serbiei și Muntenegrului și a făcut o fază extraordinară. Clasa sa a ieșit în evidență în această fază și Partizan marchează pe stadionul Stelei Roșii. Ce nebunie va fi aici pe Maracana până la finalul acestui meci. Va fi un adevărat infern pentru jucătorii lui Partizan. Iată acum o pasă foarte bună și gol! 2-0 pentru Partizan, minutul 77. Scepovic, Marko Scepovic. Ce nebunie! După ce a dat pasa de gol la prima reușită a lui Partizan, atunci și-a pasat lui Vukic, acum Scepovic, ca un vârf adevărat, reușește să încheie cu gol această fază foarte frumoasă de contraatac. N-a fost cea mai bună ieșire a portarului Bajkovic și Scepovic, vârful de 20 de ani al lui Partizan, fiul unui fost atacant al acestei formații, marchează al 4-lea său gol în acest sezon. Scepovic și 2-0 pentru Partizan. Continuă coșmarul pentru Steaua Roșie. Cum spuneam, ar putea fi al 4-lea derby consecutiv între Steaua Roșie și Partizan, în care Steaua Roșie să nu poată marca niciun gol. Și ar putea fi a 6-a victorie consecutivă pentru Partizan în derbiurile cu Steaua Roșie. O situație total umilitoare pentru fosta câștigătoare a Cupei Campionilor Europeni. Iată cât de mult a contat penaltiul ratat de Steaua Roșie cu 2 minute înainte de pauză.